Bună! Luminița sunt. În acest tutorial vreau să îți arăt cum poți face niște papucei de casă. Am văzut modelul pe Pinterest și mi-a plăcut foarte mult și am încercat și eu să-mi fac. Am văzut că sunt ușor de făcut și am zis să-ți împărtășesc și ție această idee. Foarte ușor. Asta este făcut pentru dreptul și am să-ți arăt cum se face stângul. Am aici un fir gros. Am desfăcut un fular și mi-am zis să-mi fac papucei. Fiind gros, merge ușor. Montez 30 de ochiuri. Așa cum ți-am zis, am montat 30 de ochiuri pe care le-am lucrat în punctul leneș sau ochiul leneș. Am făcut un pătrat, așa am măsurat ca să-mi dau seama când este gata pătratul meu. Apoi am încheiat 15 ochiuri și 15 ochiuri le-am lăsat pentru a le lucra, a face un alt pătrățel. Acest pătrat acoperă talpa piciorului, iar acest pătrățel degetele. Îți arăt imediat cum. Cam așa vine. Aceste două colțuri se unesc, iar cele 15 ochiuri le voi lucra în punctul leneș și va acoperi partea aceasta a piciorului. Am ajuns la final. Cele 15 ochiuri pe care le-am lăsat din pătratul mare le-am tricotat tot așa în punctul leneș și ca să-mi dau seama cât trebuie să tricotez, am măsurat în funcție de latura aceasta a pătratului. Deci capătul trebuie să fie la un deget distanță de colț. Deci cam așa. Măsori. Și aici mă opresc. Închei. Acum am încheiat și urmează a fi cusut. Cam așa vine. Deci, aceste două vin cusute, aceste două laturi. Apoi, aici, deci începem de aici și ajungem la un deget distanță de latura de colțul acesta, la fel un deget distanță de colțul acesta, coasem și aici se coase, deci se prind toate laturile acestui pătrățel. Am terminat de cusut. Așa arată. Ușor, nu? Foarte ușor.
De asta am vrut să-ți arăt și ție, să vezi cum e și cât e de ușor de făcut. Mai avem un pic de lucru și gata. Ușor și rapid. Cam așa arată. Imediat îți arăt ce mai e de făcut. După ce am terminat de cusut, mai avem partea din spate. Aici, la fel de ușor. Începem din colțul acesta și creăm ochiuri cu croșeta. Mergem pe margine, tot așa, până la colțul acesta și mai departe până aici, la acest colț. Deci creăm ochiuri pe aceste două laturi a pătratului. De pe croșetă am transferat pe Andreea ochiurile, cam așa e. Deci din colțul acesta a pătratului, pe toată latura, inclusiv pe cealaltă, am creat ochiuri cu croșeta și le-am transferat pe Andreea. De acum le voi lucra tot în punctul leneș. Am terminat de tricotat și ultima parte. Ca să-mi dau seama cât să fac, câte rânduri să fac, am probat, am tot probat, să văd dacă este suficient. Ea vine îndoită și eu zic că pentru mine e suficient atât. Tu poți face câte vrei, câte rânduri vrei. Urmează să o cos. Mai am de cusut aici. Și e gata. Aceștia sunt papuceii mei. I-am terminat, am cusut, am ascuns ațele și acum îi probez și îți arăt și ție rezultatul final. Sunt sigură că îți place și ție ce am făcut. Și te invit și pe tine să încerci. Dacă ți-a plăcut, te rog să distribui. Spor la lucru, îți mulțumesc că mi-ai fost alături și te invit și pe blogul meu www.învățămsatricotăm.ro. Pa, pa!